Vom vorbi despre cel mai mare model CF Moto 800 MT Touring. Dacă dai un search pe Google, vezi că CF Moto rupe concepția cum că obiectele made in China sunt de proastă calitate și aduc pe piață modele care sunt competitive cu cele din Europa și America. Eu am vrut să văd dacă e adevărat și am luat motocicleta în test drive 1000 de km până la Electric Castle și înapoi. Dar că la 11.000 de euro preț de magazin, cum să se compare cu brandurile cunoscute? Și asta este întrebarea fundamentală pe care am să mă concentrez aici. Am plecat din Timișoara cu 3 genți pline și cu Ioana pasageră, așa că motocicleta avea ceva greutate pe ea. Tot timpul acesta încercam să mă concentrez la MT800 și făceam comparații fără sfârșit cu alte branduri. Când mi-am amintit că motocicleta trebuie să facă doar câteva lucruri ca să fie fun to ride. Trebuie să fie comodă, safe și manevrabilă. Cu ABS, faruri LED, un bord digital care arăta în permanență presiunea și temperatura din anvelope și cu încălzire în manșoane și șa, am spus că CF Moto a atins bine primele 2 puncte. Așa că pe prima porțiune de autostradă am avut timp să mă joc cu display-ul și cu tempomatul. Să mergi doar drept nu e așa fun, deci am continuat drumul pe național, unde am simțit aerul curat de pădure, în timp ce mă bucuram de motocicletă și mergeam în picioare. Pe a doua porțiune de autostradă am prins vânt puternic și puțin strop de ploaie, dar motocicleta s-a ținut bine, așa că am ajuns la fix la OMV-ul din Alba Iulia să alimentez. După aproximativ 250 de km în ritmul meu, plinul nu a fost mai mult de 150 de lei și știam că o să-mi ajungă cu siguranță până la festival. Am trecut prin tur, dar de 10 de ori până acum, dar niciodată nu m-am oprit la Salina, așa că am zis să nu rate și acum oportunitatea. A fost impresionantă Salina, însă trebuia să terminăm drumul spre festival. Începeam să mă obișnuiesc deja cu motocicleta și vedeam mici lucruri care mă incomodau. Distanța dintre șa și scăriță mi-aș fi dorit să fie mai mare. Bine, eu am 1,83 și asta e un disconfort des întâlnit la noi. Poziția schimbătorului ar fi putut fi puțin mai sus deoarece quick shifterul este foarte sensibil și le atingeam prea repede în momentul în care dădeam superioare. În schimb, pe inferioare, motocicleta schimba fără reproș. Un motor de 800 de cm3, 2 cilindri în linie, 90 de cai, puterea nu m-a dat pe spate, însă făcea față cu brio și la viteze mici, dar și pe autostradă, ținând cont că erau mai mult de 160 de kg pe el. Ajuns la festival, pe celebrul drum neasfaltat de la Principală până la Castel, am putut testa manevrabilitatea CF Moto-ului pe drum neasfaltat, unde mi-a făcut plăcere să mă ridic din nou în scărițe și să ies din viraj cu puțin spin de roată. În același timp Ioana îmi spunea că nu vede în față și să o las mai încet. We had fun at Electric, 21 Pilots, Shue Paparude, Dop și Zdup sunt câțiva din artiștii pe care am ascultat live. Dacă mergeai cu motocicleta, practic, erai zeu. Puteai trece de checkpoint-urile poliției să parchezi cel mai aproape de intrarea în festival. De asemenea, vineri seară am ocolit aglomerația și de-abia a doua zi am aflat că au fost oameni ce au așteptat cu orele să ajungă acasă. Însă noi am făcut mai mult cu 15 minute de la Bonțila până la cazare în Gherla. Cu ocazia asta am văzut ce pot face farurile LED, care luminau foarte bine drumul și, surprinzător, faza scurtă mi se părea mai eficientă decât cea lungă, care părea că luminează prea sus. Motorul avea un motor plăcut în sarcină și nederanjant la cruising. Am profitat de liniștea nopții pentru a-l putea auzi. Dimineață, pe drumul de întoarcere spre Timișoara, încălzirea în mâini și șa s-a dovedit a fi aur. Cea din șa ținând-o chiar pe unul dintre ei, deoarece era foarte caldă. În munții Apuseni m-am convins cu adevărat de manevrabilitatea motocicletei pe drumurile întortocheate, unde viteza era undeva între 30 și 80 de km la oră. Suspensia lucra în simbioză cu ciclistica motocicletei, așa că era nevoie doar de un gând ca să fac motocicleta să se încline unde voiam. MT800-le avea doar două moduri, Sport și Rail. Mi-am dat seama că nu lucrurile sofisticate fac o motocicletă bună, ci lucrurile simple pe care le face bine. Mi-a plăcut CF Moto-ul. Mi-a amintit
Ce lucruri trebuie să aibă o motocicletă ca să fie fun? Doar spune spre ta părere în comentarii. Ți-a plăcut? Nu ți-a plăcut? Ai vrea să o încerci? Pe data de 6 august o să ai șansa asta la Timișoara într-o serie de test drive-uri. Până atunci, subscribe, like și share și o să ne revedem pe videourile următoare. Pa!